În cadrul proiectului Dor de Viață, Dor de Cântec, artiștii ansamblului artistic profesionist Ciprian Porumbescu Suceava ne așteaptă la Muzeul de Științele Naturii Suceava, la Cetatea de Scaun, Curtea Interioară și la Muzeul Satului Bucovinean. Pe 7 august 2020, între orele 17 și 19, artiștii Diana Păstru, Iohannes Oneșciuc, Ionuț Țanța, Emil Lupu și Leonard Raicu au pregătit un program de muzică clasică și cafe-concert în fața Muzeului de Științele Naturii Suceava. Sâmbătă și duminică, 8 și 9 august, între orele 15 și 17, la Cetatea de Scaun a Sucevei, în Curtea Interioară, artiștii Diana Păstru, Iohannes Oneșciuc, Ionuț Țanța și Emil Lupu vor oferi publicului un program de muzică clasică și cafe-concert. În aceleași zile și în același interval orar, însă la Muzeul Satului Bucovinean, interpreții Constantin Pascal, Andreea Chisăliță, Adrian Semeniuc, Dana Dăncilă, Rodica Andronic, Marian Gogan, George Finiș, Vlad Dochița, Nicolae Vieru, Dinu Croitor și Cosmin Croitor prezintă un program de folclor. Va participa și grupul bărbătesc de dansatori din cadrul ansamblului artistic profesionist Ciprian Porumbescu Suceava. Muzeul Național al Bucovinei a luat toate măsurile sanitare și de distanțare pentru ca spectacolele să se desfășoare în condiții de siguranță, atât pentru publicul vizitator, pentru artiștii care susțin spectacolele, cât și pentru angajații muzeului. Măsuri similare sunt anunțate și de Teatrul Municipal Matei Vișniec Suceava, care ne invită vineri, începând cu ora 19, în Parcul de Agrement Tătăraș din Suceava, la o nouă reprezentație a piesei Tragicomedia lui Don Cristobal și a Rozitei, în regia lui Zalan Zacarias. Spectacolul este susținut de actorii Teatrului Municipal Matei Vișniec. Intrarea este liberă, în limita locurilor disponibile. Este obligatorie purtarea măștii de protecție. Totodată trebuie respectată măsura de distanțare socială. Conducerea Teatrului Sucevean a transmis că spectatorii pot aduce pernuțe, pături sau orice alt accesoriu pe care să se așeze pe iarbă în dreptul marcajelor ce delimitează distanța de 2 metri între persoane. În distribuția piesei Tragicomedia lui Don Cristobal și a Rozitei se regăsesc Bogdana Murăriței, Răzvan Bănuț, Horia Butnaru, Cristina Florea, Diana Lazar, Delu Lucaci, Alexandru Marin, Cătălin Ștefan Mândru, Cosmin Panaite și Clara Popadiuc.